După asfaltarea unei părți a străzii 3 octombrie din cauza defectelor în asfalt, întreprinderea publică Direcția pentru Construirea Orașului Bor a adresat cererea executorului lucrărilor întreprinderii pentru drumuri din Zaječar să aplice încă un strat de asfalt. A rămas să se acopere cu asfalt câteva spații mici de parcare și să se aranjeze accesurile în anumite clădiri, însă acest lucru ar trebui să fie finalizat până la sfârșitul lunii octombrie. Cu reconstruirea sunt cuprinse aproximativ 750 de metri de stradă 3 octombrie în Bor, de la intersecția cu strada Generala Pavla Ilicea până la intersecția cu strada Boșco-Buha. Aproape 49 de milioane de dinari cu TVA din casieria locală au fost alocate pentru asfaltarea și lărgirea străzii de la 5,8 la 7 metri, pentru asfaltarea trotuarelor și amenajarea spațiului de parcare de-a lungul străzii. A fost reparată o parte a canalizării atmosferice și a fost schimbată o parte a rețelei de alimentare cu apă. În Bor nu au existat probleme mari cu încălzire, deși echipele întreprinderii publice comunale de aprovizionare cu energie termică sunt pe teren unde zilnic repară deteriorări mici la rețea. În cursul sunt lucrările la rețea de termificare în strada Niegoșeva, unde din cauza deteriorării o parte a localității Novoseliște nu are încălzire. După aceea, în localitatea Metalurg și în strada Ive Lole Ribera. Din întreprinderea de aprovizionare cu energie termică apelează la cetățenii să verifice în mod regulat caloriferele și în cazul unei deteriorări sau scurgerii de apă să se adreseze serviciului autorizat al întreprinderii de aprovizionare cu energie termică. Din cauza facturilor neplătite pentru încălzire, în cursul acestei săptămâni vor începe deconectările, așa că persoanele autorizate apelează la utilizatorii să-și achite datoriile. Agricultorii din zona municipalității Kladovo utilizează condițiile meteorologice stabile pentru a finaliza culesul de porumb și pentru a pregăti parcelele pentru însămânțarea grâului și altor culturi de iarnă. Ei ar trebui să aibă grijă de termenele de însămânțare, deoarece perioada cea mai favorabilă pentru însămânțarea grâului durează până la data de 25 octombrie, după cum reamintesc experții. În regiunea municipalității Kladovo, grâul mercantil va fi însămânțat la aproximativ 6.000 de hectare, în timp ce însămânțarea de toamnă se va efectua la cele 7.125 de hectare. Deși imediat după proclamarea situației extraordinare în municipalitatea Negotin, pe care pe data de 15 septembrie a cuprins vremea rea cu inundații torențiale, a fost deschis contul pentru acordarea resurselor pentru ajutorul teritoriilor afectate în Craina, până în prezent au fost încasate doar 163.140 de dinari. Cele mai multe resurse, ceva mai mult de 129.000, a acordat Asociația Diaspora Serbiei de Est, datorită activităților membrilor celor 3 cluburi sârbe din Elveția. Ajutorul municipalității Negotin, după cum este anunțat, va acorda Republica Serbia, potrivit decizia privind ajutorul în repararea celor 6 clădiri locative familiale deteriorate. Însă deja acum este evident că cea mai mare parte a povarei financiare în repararea rețelei rutiere deteriorate, drumurilor locale, podurilor și râurilor va prelua primăria locală. Paguba cauzată de inundații torențiale din luna septembrie în Craina până în prezent este evaluată la aproximativ 92 de milioane de dinari, însă vor fi luate activitățile în scopul normalizării vieții în cele 10 sate ale Serbiei de Est. Serviciul epidemiologic din Bor din această săptămână începe vaccinarea populației împotriva gripei sezoniere și în satele municipalității Bor. Epidemiologii, împreună cu medicii de medicină generală, vor fi de serviciu în serviciile de ambulanță și cu această ocazie vor administra vaccinuri tuturor locuitorilor interesați de vârstă peste 65 de ani și bolnavilor cronici. Potrivit programul stabilit pe data de 13 octombrie, imunizarea cetățenilor a avut loc în Slot, în timp ce pe data de 14 octombrie va fi în Donja Belareca, Luca și Tanda. Miercuri, pe data de 15 octombrie, vaccinarea se va efectua în Oștrelj și Slatina. Joi, pe data de 16 octombrie, vaccinarea este programată în satele Șarbănovac și Metovnița, în timp ce vineri, potrivit programul de vaccinare, în Crivelj și Gornjane.
Strategia pentru controlul tutunului în Serbia, printre altele, prevede că până la anul 2015 fumatul să fie complet interzis în restaurantele, hotelurile, barurile și în alte clădiri hoteliere. Potrivit regulamentele la noua lege privind tutunul, se va interzice producția de țigări slim, însă se va intensifica și controlul țigărilor electronice. Această lege, la care se lucrează în prezent, ar clasa Serbia în grupul țărilor europene cu cele mai stricte legi din acest domeniu. În Comisia pentru prevenirea consumului de tutun spun că numărul fumatorilor în Serbia nu este redus, însă după interdicția fumatului în toate clădirile publice și birourile, ci cu scumpirea semnificativă a țigărilor, se așteaptă că numărul fumatorilor să fie semnificativ redus. Acțiunea de toamnă de donare a voluntară de sânge pe care organizează Institutul pentru Transfuzia Sângelui din Serbia și Comisariatul Crucii Roșii din Bor a fost organizată pe data de 13 octombrie în Școala Tehnică și Școala de Economie și Comerț în Bor, în timp ce pe data de 14 octombrie de la ora 8 până la ora 14 va fi organizată în Colegiul Liceal Bora Stanković și în Școala de Mecanică și Electrotehnică din Bor. La acțiunea de donare a voluntară de sânge, organizată pe data de 13 octombrie, a participat un număr mare de liceeni din clasele terminale care au dat sânge pentru prima dată. Comisariatul Crucii Roșii, în cadrul acțiunii, a prevăzut și 2 seminare privind activitatea medicinei de transfuzie, necesitățile bolnavilor și de a motiva populația să doneze sânge. În Bor, marți, ceață, va bate vântul slab din sud-vest, temperatura minimă 10 grade Celsius, temperatura maximă zilnică 19 grade Celsius.